Ca în fiecare an, persoanele care desfășoară activități economice pe raza județului Olt sunt nevoite să-și reactualizeze autorizațiile de mediu. Potrivit Agenției pentru Protecția Mediului, perioada de depunere a solicitărilor a început, termenul maxim fiind de 60 de zile de la expirarea autorizației precedente. Autorizațiile de mediu și autorizațiile integrate de mediu trebuie vizate anual, având în vedere Ordinul Ministrului Mediului numărul 1150 din 2020, privind aprobarea procedurii de aplicare a vizei anuale a autorizației de mediu și a autorizației integrate de mediu. Termenul în care titularul activității solicită aplicarea vizei anuale a autorizației de mediu sau autorizației integrate de mediu este de maximum 90 de zile și de minimum 60 de zile înainte de ziua și luna corespunzătoare zilei și lunii în care a fost emisă autorizația pe care acesta o deține. În cazul în care autorizația pe care acesta o deține a fost revizuită, termenul de 60 de zile se va calcula în funcție de ziua și luna în care a fost emisă autorizația inițială. Pentru a-și reînnoi autorizația de mediu, patronii trebuie să depună la sediul instituției mai multe documente. Conform acestui ordin 3309 din 2022, pentru a stabili necesitatea verificării amplasamentului, Autoritatea Publică pentru Protecția Mediului va lua în considerare următoarele aspecte. Au existat poluri accidentale pe amplasamentul autorizat, au fost formulate reclamații sau sesizări referitoare la activitatea autorizată, există antecedente în ultimii 3 ani de nerespectare a măsurilor de monitorizare pentru activitatea autorizată, există antecedente în ultimii 3 ani de neîndeplinire a obligațiilor de raportare pentru activitatea autorizată și activitatea autorizată prezintă risc crescut de poluare a mediului și altele asemenea. Reprezentanții Agenției pentru Protecția Mediului Olt au mai adăugat că solicitarea vizei anuale se face separat pentru fiecare autorizație de mediu sau autorizație integrată de mediu deținută de titular.